Bine v-am regăsit! Începe drumul către medalii, podcastul cu și despre legendele sportului românesc. Astăzi am onoarea să am în studio o mare legendă a sportului românesc. Este vorba de Simona Amânar, cărei mulțumesc tare și o îmbrățișez. Știu că ai făcut eforturi. Acum știți cum e, vă dau și un secret așa din casă. Aseară a fost gala sportului românesc și a fost momentul în care am reușit să o agăț pe Simona și să-mi nu o las să plece acasă la Timișoara. Îți mulțumesc, Simona! Și eu mulțumesc pentru invitație și sper să petrecem o oră frumoasă împreună. Sunt convinsă că o să fie frumoasă. Vă dau și un secret așa din casă. Am reușit în sfârșit să o agăț în ghilimele pe Simona, pentru că aseară a avut loc gala sportului românesc și am profitat, bineînțeles, de această ocazie de a o mai ține pe Simona câteva ore în București, pentru că a venit din Timișoara cu avionul și nu puteam să nu profit de acest moment și de a o avea în sfârșit în studioul TVR. Simona, mulțumesc din suflet. Nu știu cum te-ai simțit aseară la gală, dar pentru mine a fost o onoare să te reîntâlnesc. A fost o bucurie enormă să fiu, iată, alături de crema sportului românesc. A fost ok și pentru tine? M-am simțit foarte bine, m-am bucurat să mă revăd cu colegi, cu sportivi cu care am concurat la Sydney 2000, nu neapărat gimnaste, cu sportivi din scrimă, din atletism, din canotaj, cum a fost domnul președinte Mihai Covaliu. Cu Mihai mă văd destul de des pentru că ne întâlnim la ședințele exact, comitetului executiv, dar este frumos să te revezi cu oameni dragi și să vezi câți sportivi are România, pentru că ducem lipsă de sportivi valoroși și ne dorim din ce în ce mai mulți, pentru că asta vrem, mai ales că vin Jocurile Olimpice și ne dorim din nou medalii. Și m-am bucurat să fiu printre legendele sportului românesc, din toate domeniile. Păi, ești una dintre legendele sportului românesc și ne mândrim foarte tare cu tine. Cu atât mai tare nu mai îmi încap în piele de mândrie cu am astăzi în studio. Da, a fost, cred că, foarte drăguț să te întâlnești cu delegația care a participat la Jocurile Olimpice în 2000, pentru că a fost, practic, ultima ediție la care tu ai participat. Însă, așa cum ai spus și tu, suntem în an olimpic, că tot discutăm despre acest subiect. Ai un mesaj pentru sportivii care vor participa anul acesta? În primul rând îmi doresc să fie sănătoși și să meargă acolo cu o stare bună, atât de sănătate, cât și o stare de spirit foarte bună și să facă doar ce au făcut la toate competițiile pe care le-au avut. Atât, în rest, nimic mai mult, pentru că ei știu ce au de făcut. Nu trebuie să vin eu să le dau sfaturi, pentru că ei știu cel mai bine ce au de făcut și să se întoarcă acasă cu fruntea sus, indiferent de rezultat, să fie acolo, nu neapărat pe cea mai înaltă treaptă a podiumului, cu toate, pentru că asta ne dorim cu toții, dar să reprezinte România cu fruntea cât mai sus și impecabil, cum spunem noi. Aseară, tot în gala sportului, am întâlnit-o pe Sabrina Voinea și pe mama ei, desigur, pe Camelia Voinea. Mă uitam la Sabrina cât de emoționată era. Mai sunt 161 de zile, dacă nu greșesc. Deci mai e un timp foarte scurt până la Jocurile Olimpice și îi tremura bărbia și spunea că nu-și dorește decât să se concentreze pe ceea ce are ea de făcut acolo. Un exercițiu, înțeleg, foarte complex. Cum era pentru tine în perioada aia, înaintea Jocurilor? Cum a fost în 2000, înainte de Jocuri, ultimele Jocuri la care ai participat? La Sydney. Mine, Sydney-ul a fost foarte greu pentru că aveam o vârstă. Eram destul de bătrână, cum se spune, pentru acele Jocuri. 20 de ani. 20 de ani, da, adică față de Atlanta, unde împlineam 16, totuși e o diferență mare și nu-mi doream decât să ajut echipa, pentru că asta era visul nostru, de a avea o echipă omogenă și o echipă cu care să luăm aurul, pentru că asta ne-am dorit. Veneam după 4 titluri mondiale, la Atlanta 96 echipa a luat locul 3 și ne lipsea acea medalie de aur de la echipe și atât mi-am dorit foarte mult să ajut echipa, pentru că avea cine să aducă medalia, eram o echipă destul de puternică și simțeam așa că nu aveam o presiune foarte mare pe mine, cum a fost la Atlanta, unde toată lumea aștepta să aduc medalii. La Sydney, echipa. Asta era presiunea, să ajut echipa. N-a fost ușor, pentru că, fiind și vârsta care o aveam, eram lider de echipă, toată lumea avea niște așteptări de la mine să mă prezint impecabil și să ajut echipa să obțină medalia cea mai strălucitoare. A fost și greu și frumos.
Și eu înțeleg pe Sabrina că își dorește să facă ceea ce a făcut cel mai bine la antrenament, pentru că are exerciții grele, are exerciții frumoase și nu numai Sabrina, dar întreaga echipă asta își dorește, să aducă României cele mai frumoase, nu știu, exerciții pe care le poate arăta întregii lumi. Și cred că se poate acest lucru, totul depinde de cum s-au pregătit, pentru că nu poți să faci mai bine la concurs decât ce ai făcut la antrenament. Dacă concursurile și antrenamentele au fost foarte bune, nu se poate ca la concurs să ratezi. Doar dacă ai o zi proastă sau ești într-o stare de sănătate precară, să zic eu așa. Dar cred că Sabrina și echipa va reuși să strălucească la Jocurile Olimpice, pentru că asta ne dorim cu toți, să strălucim, să fim pe cea mai înaltă treaptă a podiumului. Așa este. Acum încerc să mă pun în pielea Sabrinei. Mă gândesc când ai o mamă care a fost și ea gimnastă mare de performanță și că cred că își dorește foarte mult să calce pe urmele mamei, cu atât mai mare este presiunea pe umerii ei. Le urăm tuturor succes. Chiar mai voiam să te întreb apropo de aseară cum a fost să-ți întâlnești foștii antrenori. Nu-ți bate inima așa? Nu... Eu cred că, nu știu, când îmi întâlnesc antrenorul, de exemplu, pulsul parcă o ia la goană. M-am bucurat să-l revăd pe domnul Belu, cum spunem noi. E o bucurie, pentru că ți-aduce aminte de momentele frumoase, cu toate că am stat foarte puțin împreună. După gală nu ne-am mai întâlnit decât un pic la început. 800 de invitați aseară, adică. Da, e greu printre 800 de invitați, dar m-am bucurat să fiu acolo, m-am bucurat să ne reîntâlnim, am reușit să facem câteva poze împreună. Sunt momente frumoase și amintiri frumoase, pentru că totuși ne leagă ani împreună. Lotul de la Deva a fost a doua mea familie, adică surorile mele făceam parte dintr-o altă familie, pentru că odată aveam familia de acasă și cu care am stat, familia de la Deva, cu care am stat 9 ani de zile. Atâția ani am petrecut eu la Deva alături de lotul olimpic, 9 ani de zile, 9 ani grei și 9 ani și frumoși și grei și cu rezultate și bune și rele. O să dăm acum timpul în urmă, depănăm un pic din cele mai frumoase amintiri. Scuzați vocea mea, uneori sunt gătuită de emoții, admit. Simona, citeam cel puțin că te-ai apucat de gimnastică la 5 ani, ai început la clubul din Constanța, ai debutat la concursuri la 9 ani, iar în competițiile internaționale la 13 ani. Vă dați seama, la 5 ani, când fetițele încă se joacă cu păpuși, când fetițele încă joacă cu arda, nu știu, elasticul, sau mă rog, astea erau jocurile copilăriei noastre. Astea le-ai prins? Scuze, că te întrerup, da, le-am prins și eu. Eram cea mai bună la elastic, cu toată lumea vrea să facă echipă cu mine, pentru că reușeam să sar foarte sus și adică aveam echilibru, aveam tot ce îmi trebuie să pot să calc elasticul ăla așa cum trebuie și jucam și fotbal în fața blocului până să plec la Deva. Am petrecut copilăria mea, să zic așa, până la 13 ani la Constanța, unde m-am bucurat de jocuri în fața blocului cu copiii de acolo, și acum mai țin legătura cu unii dintre ei, adică momente frumoase pe care nu pot să spun că n-am avut copilărie. În stilul nostru, chiar dacă am muncit foarte mult, am avut un alt fel de copilărie, dar o simt și mi-amintesc cu drag de copilăria de la Constanța. Surprinde-mă ca o constanțeancă ce ești. Știi să noți sau nu? Am învățat să not la facultate. Doamna profesoară de not m-a picat pentru că nu știam să not și mi-a prins foarte bine. Știu că am luat lecții de not și am învățat să not și am învățat foarte bine și acum acești ani de facultate mi-au prins pentru că am învățat foarte mult. Am învățat să not, am învățat să schiez, am învățat foarte multe lucruri, așa că mi-a prins foarte bine și sunt mândră că am reușit Mi s-a părut mie că nu o să mă descurc niciodată să fac și alte sporturi, dar uite că după ce m-am lăsat de gimnastică am învățat să și schiez, să și not, să fac și alte lucruri, pentru că pe noi în acea perioadă nu ne lăsau antrenorii să facem altceva, pentru că ne accidentam. Mi-amintesc că ne-a lăsat odată să ne dăm cu Sania când eram într-un cantonament și una din colegi și-a trecut cu Sania peste glezne și a făcut fractură. Adică orice încercam să facem, sau când jucam basket, una dintre colegii și-a dat un deget peste cap. Adică noi nu știam altceva să facem decât gimnastică, așa că ne feream de alte sporturi, dar după ce m-am lăsat de gimnastică, am învățat din toate câte puțin și mă bucur. Adică facultatea m-a ajutat foarte mult. Și cu toate astea am citit că dacă n-ai fi făcut gimnastică, ai fi făcut patinaj artistic. Da, mi-a plăcut foarte mult patinajul și atletismul, dar după ce m-am lăsat,
totuși cu sănătatea nu eram foarte, foarte bine, aveam dureri foarte mari și aș fi vrut să fac măcar să învăț să patinez pentru mine. Știu așa, dar foarte puțin. Am căzut destul de rău și aproape că am leșinat de durere. Nu știu, am căzut în genunchi. În sala de antrenament? La patinoar. La patinoar și am teamă. Dar am zis, așa un pic mă dau, dar mai mult nu. Mi este foarte frică după acea căzătură și nu... Am frică de durere, nu mai suport durerea pentru că am trecut prin foarte multe și am lucrat pe durere și nu mai am frică. Și la schi când merg, pentru că mergem împreună cu familia și schiem, am grijă să nu cad. Eu dacă cad, nu știu dacă mă mai ridic de acolo. Adică simt că... Asta e întrebarea care mi-o pun eu la 1,92 m ai mei. Adică... Și asta am acea teamă că dacă mă împrăști pe jos, cum spunem noi, nu mă mai ridic. Aveam noi o vorbă, mă luați cu forașul de jos dacă... Așa că... Îmi place să încerc câte puțin din fiecare, să încerc ceva nou, dar cu limite. Am limitele mele în care când știu că nu mai pot, mă opresc. Cred că așa am fost destul de precaută și în gimnastică, de aceea nici nu am avut accidentări grave. Am avut o singură accidentare așa mai gravă, dar în rest nu, pentru că am știut să am grijă de mine. Știam când să mă opresc, știam când e momentul să spun stop. O să revenim, desigur, la cariera ei în sport. Aș vrea să punctez și câteva lucruri despre viața personală. În 2000 s-a retras din cariera de performanță. În 2002 s-a căsătorit cu Cosmin Tabără. Chiar am fost curioasă, ca orice persoană publică, dacă i-a luat numele și în acte și este vorba de o reciprocitate aici. Tot în 2002 a devenit și mămica primului copil, pentru că Simona are 3 copii. Cel mare, Alexandru, are 22 de ani și este pe cale să devină medic. O mai are pe Ștefania, care are 10 ani, și pe Tudor, care este mezinul familiei, clasa 0. Cum reușești să gestionezi viața de familie cu cea de cadru? Pentru că Simona, bineînțeles, este activă în continuare, este cadru universitar la Universitatea de Vest din Timișoara. Cum reușești să le faci pe toate, spune-mi? La început a fost mai greu, dar cu timpul devine așa, într-un ritm, ai un program pe care știi că l-ai de făcut. Nu este ușor, dar am și ajutorul soțului, pentru că fără el n-aș fi putut, totuși 3 copii singură în niciun caz. Soțul meu mă ajută foarte mult, chiar dacă și el muncește foarte mult. Alex, care acum are 22 de ani, este un ajutor, este bona familiei, pot să spun, pentru că de multe ori stă cu copiii atunci când sunt plecată, chiar și acum m-a ajutat foarte mult, cu toate că este în sesiune. Dimineața ne mai duce pe mine sau pe unul din copii la școală, de multe ori mă lasă pe mine la facultate, plecăm împreună, soțul se ocupă de ceilalți 2 copii, adică cumva ne împărțim programul și nu mai simt așa greutățile astea, adică simt că e mai ușor pentru că l-am pe Alex. Cineva m-a întrebat, dar totuși sunt 2 copii, adică Alex e mare, totuși e greu. Nu, m-am adaptat și îmi place, adică mi-am dorit familie foarte mult, mi-a lipsit foarte mult în perioada când eram la Deva, mi-a lipsit foarte mult familia. Și cred că de aceea m-am și grăbit atât de repede să am primul copil la 22 de ani. Îmi doresc în primul rând viața de familie și să fiu alături de copiii mei, să petrec cât mai mult cu ei, pentru că părinții mei s-au dus, n-am mai avut timp să stau cu ei, să petrec revelioane sau Crăciun împreună, un Paști, dar l-am pe fratele meu, care chiar acum anul trecut de Crăciun am petrecut Crăciunul împreună și suntem foarte apropiați și petrecem mult timp împreună și încercăm să nu știu, să mă întorc cumva, să aduc familia lângă mine, pentru că eu, cum am stat departe și de fratele meu, chiar am avut o discuție cu el și l-am întrebat, Adrian îl cheamă, Adi, de câte ori ai venit tu la mine la Deva? Zice, o singură dată. Deci în 9 ani el a venit o singură dată. Nu știu dacă am vorbit vreodată cu el la telefon, pentru că nu erau mobile pe atunci și când sunam acasă, sunam de la poștă cu taxă inversă sau erau alte cu cartelă, deci nu mai acum cu mobile și atunci când mergeam la poștă îmi sunam părinții, nu mai aveam timp să vorbesc și cu fratele meu și de aceea acum suntem foarte, foarte apropiați și încercăm să petrecem cât mai mult timp împreună și asta îmi doresc și eu pentru familia mea, să fim cât mai mult alături unul de celălalt, pentru că Alex deja e mare, mâine o să vrea să plece. I-am spus asta Ștefaniei și a început să plângă. Cum să plece? Adică ea încă nu acceptă chestia asta, că Alex e mare și la un moment dat va pleca de acasă. Ea încă e fratele ei.
Urmează rezidențiatul, probabil, pentru Alex, urmează cariera de medic, este una grea. Nu știu ce ani e, 3? Anul 3 mai are, dar mâine, pentru că anii trec foarte repede, mâine va pleca de acasă și cumva trebuie să-i pregătesc pe cei mici, pentru că Alex este foarte apropiat de cei mici, se joacă împreună, au seriile lor de film împreună cu popcorn și cu suc și cu tot felul, eu nu mă bag peste ei, au petrecerea lor în pijamale, Tudor are în momente în care astăzi facem petrecere în pijamale, seară de film, Alex și Ștefania. Eu nu mă bag peste ei, deci petrec foarte multe momente frumoase împreună și asta mă bucură. Simona, tu practic aveai 11 ani când ai plecat la Deva, corect? Nu, în anul ăla făceam 13 când am plecat ani. la Deva, da. Ok, făcând o paralelă cu Ștefania, în care are 10 ani, imaginează-ți că peste 3 ani de zile Ștefania ar pleca la Deva, în cantonament. Da, adică cumva nu sunt pregătită. Chiar și pentru Alex când mi-a zis că ar vrea să plece și așa, nu știu de ce nu sunt pregătită, pentru că eu am făcut lucrul ăsta și soțul meu îmi spune, dar tu la câți ani ai plecat de acasă? Dar părinții tăi ți-au zis ceva? Te-au oprit? Nu, din contră, ți-au dat liber și te-au lăsat să faci ce vrei. Adică niciodată părinții mei nu mi-au impus ce să fac. Vino acasă, du-te, nu pleca, nu fă. M-a lăsat cumva pe mine să aleg. De câte ori întrebam, dai bine, ce fac? Și mama îmi spunea, sunt alegerile tale, dacă este bine, este ok, dacă nu, înveți din greșeli. Și cred că asta cumva m-a maturizat un pic mai repede, dar cumva eu pentru copiii mei parcă nu sunt pregătite să-i las așa să plece, dar va veni momentul când nu voi avea ce să fac și nu mă voi opune, când va fi momentul, asta este, o să înghit în sec și o să accept. Știi care este secretul ca mămica să rămână tânără mereu? Nu. Să mai fac încă un copil. Da, mulțumesc. Soțul meu zis că pleacă de acasă, în ghilimele. Nu, nici nu mai am voie. Da, dacă eram poate mai tânără, pentru că am zis până în 40 de ani, așa am zis eu, să fim perioada în care să facem câți copii 40 ani ai soțului, pentru că eu eram mai tânără. Dar mi-ar fi plăcut să mai fie unul între Alex și Ștefania, pentru că e diferență foarte mare, e 10 ani între ei. Dar având în vedere că am născut prin cezariană, am riscat și așa, pentru că domnul doctor mi-a zis că, nu zic ce mi-a zis, când l-am avut pe al 3-lea, nu, este foarte greu pentru că eu am riscat, a fost un risc și emoții pentru toată lumea, pentru că totuși 3 cezariene e destul de greu. Și cu toate astea, dacă o vedeți pe Simona Amânar, n-ați spune că este mămică a 3 copii, că practic a născut 3 copii, că mai sunt mămici care... sunt tot felul de proceduri în ziua de astăzi. Adică ăsta ar trebui să fie un compliment pentru că arăți în continuare foarte bine. Mulțumesc. Și să nu te aud ca aia că te-ai îngrășat, te rog. Mulțumesc, da, încerc să mă mențin, să fiu, pentru că toată lumea își amintește de mine ca gimnasta Simona Amânar și vreau așa să aibă o impresie bună. Întotdeauna pentru mine a contat și ce au spus cei din jurul meu. Poate că e bine, poate nu e bine, dar am ținut cont și de părerea celor din jurul meu. Făcând acum o comparație, pentru că inevitabil facem comparație în viață, în toate aspectele. Am văzut de curând, avem o gimnastă care este zdravănă, ca să zic așa. Pe vremea când tu făceai performanță, aveai restricții alimentare? Ai făcut sacrificii mari? Da, erau niște restricții alimentare, nu puteam să mănânc chiar cum vreau, cum sunt acum. Am un program haotic câteodată, dar câteodată respect, pentru că îmi dau seama că este bine să respecti mesele și să mănânci câte puțin din fiecare, să nu exagerezi. Asta încerc să fac și eu, pentru că ca gimnastă, dacă te simți bine într-o anumită greutate, este problema ei dar de multe ori apar accidentările, apar durerile, pentru că atunci când asta cumva, eu am înțeles destul de repede față de alte colege, că atunci când ai kilograme în plus, la o aterizare totul este dublu. Și atunci de aceea încep dureri de glezne, de spate, de genunchi. Toate articulațiile încep să te doară și din cauza greutății. Dar atunci când arăți foarte bine, te miști mult mai ușor, ai alt tonus, dar fiecare se simte bine în pielea lui. Adică sunt gimnaste care sunt un pic mai zdravene, cum ai zis, se mișcă foarte ușor, dar foarte puține gimnaste fac acest lucru, adică să aibă o greutate mai mare și să le vezi că se învârt așa pe paralel, dar fiecare de corpul cu care s-a obișnuit, cu care este obișnuit să lucreze pe aparate, dar eu m-am simțit întotdeauna bine atunci când aveam o greutate normală și am avut grijă. N-am avut niciodată probleme de greutate, adică n-a trebuit antrenorul să-mi spună, vezi că te-ai îngrășat, trebuie să slăbești. Știam singură ce am de făcut, eram destul de matură, nu trebuia să vină să-mi spună, vezi că e ora stingerii, vezi că... Nu, știam singură ce am de făcut și
eram cumva foarte disciplinată legată de mâncare, de program, de tot ce înseamnă refacere și așa mai departe. Și ai rămas și astăzi la fel de disciplinată? Nu chiar. Cumva încerc pe copii să-i disciplinez cu programul de somn, programul de masă, să nu fie haotic, pentru că este important, mai ales pentru un copil. Eu seara la 8:30, maxim 9, copiii mei sunt în pat, mai puțin cel mare, care are examene, când îl văd de multe ori că se culcă pe la 3-4 pe care de învățat. Am încercat cumva să explic că e bine să se odihnească. Nu, a zis mama, nu, lasă-mă că eu știu cum trebuie să învăț, eu îl înțeleg, are note bune, are bursă, este problema lui cum învață, este matur deja, dar pentru cei mici încerc să-i obișnuiesc cu un program mai ales de odihnă și de somn, pentru că Ștefania învață de după amiază și dimineața o duc la acel before school mai nou. Nu mai este și after, dar ea are before și are program de la 8 la ora 4, iar miercurea de la 8 până la ora 5 și trebuie să se odihnească. E un program foarte greu pentru copii, iar când vine acasă, de 2 ori pe săptămână merge la tenis, mai merge și pe la meditație, adică are un program foarte greu și atunci odihna este foarte, foarte importantă. Facem sport cât putem cu cei mici, toți mergem la not, toți schiem și încercăm de performanță, nu s-a legat nimic deocamdată de niciunul dintre cei 3, dar cine știe, vom vedea pentru Tudor. Da, am citit că copiii tăi practică tot felul de sporturi, dar bine, nici nu e de mirat, știți cum e, că Așchia nu sare departe de trunchi. Aș vrea acum să ne întoarcem un pic la cariera ta, de cadru didact, însă în sfera publică, pentru că am încurajat-o pe Simona să facă mai des acest lucru și anume munca de public speaker. După cum se vede, Simona se exprimă extraordinar și ar putea să ne dea niște lecții de muncă în echipă și muncă individuală și ăsta este subiectul pe care l-am discutat înainte de a începe această emisiune. Ai emoții atunci când ești public speaker? Da, am emoții pentru că nu știu ce așteptări au cei care sunt în sală și încerc cumva să învățăm unii de la ceilalți, pentru că și eu mai am de învățat de la cei la care merg foarte mult să le vorbesc copiilor, chiar la Cluj voi merge data de 12 martie. Este greu pentru că întotdeauna, așa cum am spus, vreau să văd ce părere au țin cont de părerea celor din jurul meu și încerc să nu dezamăgesc. Dar cumva când am emoții la început, chiar îmi tremură picioarele și vocea, dar pe parcurs îmi dau drumul și cel mai mult îmi place ca oamenii să-mi pună întrebări și atunci pot să le povestesc în funcție de întrebările pe care le pun, să-mi dau drumul să spun ce îmi place să povestesc, dar așa să povestesc singură, să încep eu să vorbesc ca televizorul, mi este greu, dar când cineva îmi pune întrebări este mult mai simplu, pentru că știu totul vine natural. Și atunci e mai simplu. Încerc să-mi dau seama de auditoriu, de public, pentru că ai niște povești fabuloase. Numai pe scurt ce mi-ai povestit mie din trecut. Cred că ar fi momentul să scrii și o carte. Te-ai gândit? Da. Da, și cumva începusem acest lucru cu cineva, dar la un moment dat a avut ceva probleme de sănătate și am renunțat. Da, am primit foarte multe oferte. Cred că vreo 5 oferte de a scrie o carte. Voi face acest lucru la un moment dat, inclusiv când am fost cred că acum 3 săptămâni tot așa în cadru restrâns, tot ca speaker și același lucru mi-a zis un domn, de ce nu scrie o carte? Toată lumea îmi spune acest lucru, da, și voi face acest lucru la un moment dat, când cumva poate copiii vor crește un pic și voi avea timp și liniște pentru mine. Nu este ușor, eu sunt și cadru, așa cum ai zis, cadru didactic la Universitatea de Vest din Timișoara și acolo am de făcut cursuri și lucrări, sunt puțin în urmă cu această parte și le iau totul treptat. Și când va veni momentul, sunt sigură că o să ne bucurăm împreună de acel moment. Cum e relația cu studenții tăi? N-am treabă, foarte, foarte bună, cu toate că ei nu mă cunosc, nu știu cine sunt, află cumva pe parcurs sau unii mai află care vin la festivitatea de deschidere, atunci sunt prezentate cadrele didactice și atunci unii dintre ei mai află cine sunt, dar eu nu mă laud când ajung la oră, eu sunt. Ei cumva când intră în sală știu cu cine fac gimnastică. Acum dacă fac cumva își dau seama după nume cine sunt sau nu tot timpul, dar nu mă laud, eu sunt cutare, sunt atâtea rezultate, nu, în niciun caz n-am făcut asta niciodată, îi las pe ei să descopere și mă bucur atunci când vin și mă întreabă anumite lucruri despre ce am făcut, îmi pun întrebări, dar asta descoperă pe parcurs și îmi place acest lucru, nu-mi place să le arunc eu
despre mine ceea ce am făcut și cine sunt. Dacă descoperă bine, dacă nu, iarăși bine. Dar mă bucur și îmi place această relație cu studenții, mă înțeleg foarte bine și avem o relație frumoasă și la examen eu zic că ne descurcăm. Mai sunt și momente mai triste, dar este bine. N-am intrat niciodată în Universitatea de Vest din Timișoara, însă vreau să cred, să-mi imaginez că acolo la panou la intrare există o poză cu tine din International Gymnastic Hall of Fame. Nu, să știi că nu. Nu? Nu, n-am nicio poză. Păcat. Uite, chiar n-am nicio poză pe... Ar trebui. Da. Uite. Pentru că ai scris istorie. Da, și mi se pare normal să fie acolo. Da. Domnul decan, vă rog să luați atitudine. Da. Simona a obținut 7 medalii olimpice și 10 medalii la campionatele mondiale de gimnastică și a câștigat cu echipa României 4 titluri mondiale consecutive. O săritură extrem de dificilă din gimnastică îi poartă astăzi numele, fiind executată în premieră de Simona la Olimpiada din 2000. Iată că iarăși sunt gâtuită de emoții. Cum a fost acel moment? Mi-am dorit să am un element al meu care să-mi poarte numele. Când am ajuns la Sydney, aveam această săritură pe care am executat-o acolo. Știam, nu știu de ce nu m-am acomodat deloc cu săriturile. Nu mi-au plăcut absolut deloc și nu am reușit, aveam 2 sărituri bune ca să pot să iau medalie. Și având în vedere că nu m-am acomodat deloc cu săriturile și cu calul de sărituri, pentru că noi atunci încă aveam cal de sărituri, am zis, ok, n-am nicio șansă să iau medalie, dar vreau să încerc săritura 900 de grade întoarcere, pentru că este șansa mea să am o săritură sau un element care să-mi poarte numele. Și eu mi-am dorit acest lucru împreună, bineînțeles că am avut o discuție cu domnul Belu și a zis, ok, facem acest lucru, dar la finala pe aparate. Este bine să nu ne aruncăm înainte și să facem, pentru că la finala pe aparate e singură, nu depinzi de echipă, nu depinzi de nimeni și atunci așa am și făcut. Știam că nu am nicio șansă să iau medalie pentru că a doua săritură nici n-am încercat-o acolo, nici n-am reușit să o încerc pentru că nu mi-a plăcut, nu știu ce s-a întâmplat și atunci am zis ok, voi încerca această săritură și așa am și făcut. Am reușit să o sar, nu am aterizat eu foarte, foarte bine, dar faptul am pus-o pe picioare și am fost fericită că după această execuție în codul de punctaj a apărut săritura amânar. Și m-am bucurat cumva pentru că nu numai am medalii și că am făcut istorie, dar vreau să fiu printre Silivaș, printre Nadia Comăneci, printre Cristina Grigora sau Eugenia Popa. Sărituri sau elemente care apar acolo în codul de punctaj și dorința mea mi s-a îndeplinit, pentru că de ce să nu am și să avem și noi românii ceva al nostru și să rămânem acolo scris în istoria gimnasticii. Care este cea mai importantă medalie pentru tine? Vezi că este e o întrebare cu bătaie lungă, nu înseamnă neapărat medalia de aur. Exact, am primit foarte multe întrebări pe acest lucru. Am zis că fiecare medalie are o semnificație pentru mine. Nu pot să spun că asta a fost mai importantă. Poate o medalie de bronz a fost mai muncită decât o medalie de aur sau mai greu câștigată. Fiecare medalie are o semnificație și ceva drag mie. De exemplu, la Atlanta, ca să dau un exemplu, am luat aur la sărituri. Toată lumea aștepta acest aur. Am fost ultima din concurs. Presiunea era foarte mare să fii ultimul și să știi că poți să câștigi este foarte greu. La campionatele mondiale de la Savaie a fost primul meu campionat mondial. Am vrut să iau unde aveam finală pe aparate, nu cu echipa. Deci fiecare medalie, așa, cumva am câteva amintiri pe fiecare medalie în parte. Iar cred că una pe care ne-am dorit-o foarte mult a fost cea de la echipe de la Sydney, unde ne lipsea, pentru că aveam 4 titluri mondiale, nu știu câte europene cu echipa și la europene am vreo 12, cred că medalii sau, da, europene, dintre care 6 de aur. Exact. Și cumva acea medalie olimpică de la echipă cred că a fost cea mai grea și cea mai muncită, pentru că era un vis al meu de a avea printre atâtea titluri mondiale și europene și o medalie de aur cu echipa. Ai acasă o vitrină în care Da, am o vitrină în care îmi țin toate medaliile, trofeele, da, este neîncăpătoare. Mai am și câteva medalii care nu sunt puse acolo, că nu mai am unde, dar
M-am gândit să fac așa cumva ca un muzeu și să mi le pun pe toate într-un loc aparte. Este un muzeu mic la Timișoara și mi-au cerut ceva medalii, dar parcă n-am avut curaj să le dau. Am zis dacă dispar, dacă cumva au zis că nu este nicio problemă, nu vor dispărea de acolo, dar am dus doar câteva diplome, n-am avut curaj să duc și medalii. Și eu în locul tău aș și proceda la fel. Da, cumva... Și sunt niște valori sentimentale pe care vrei să le ții aproape de tine. Asta spun că sunt valori sentimentale, nu sunt de aur, nici măcar cele de la Jocurile Olimpice nu sunt nici măcar suflate cu aur, deci nu au nimic. Dar așa este ceva pentru sufletul meu și este o muncă de care ți amintești toată viața. Sunt niște amintiri pe care nu poți să le uiți nici dacă vrei. Eu cred că ar trebui făcute niște duplicate, să-i spunem așa, după aceste trofee, după aceste medalii, dacă muzeele vor să le expună, ar trebui, mi se pare normal ca originalele să fie la voi acasă și restul ok să fie expuse. Poate le-aș da, dar nu știu, într-un anumit context, nu știu acum, dar da, pentru că mi-ar place, pentru că toată lumea mă întreabă și ar vrea să le vadă și mai duc când merg pe unde mai merg, mai duc câte o medalie să le vadă copiii sau cum arată o medalie olimpică, da. Oamenii sunt dispuși să vadă aceste medalii. Au fost momente în cariera ta în care ai vrut să te retragi? Da, au fost mai multe și am primit multe astfel de întrebări, inclusiv la copii, că mă întreabă, dar cum ai reușit să treci, dar cum te-ai ridicat, dar cum ai... Totul depinde doar de tine. Nu vine nimeni să te ridice. Și chiar le-am povestit odată la copii și la un moment dat, în timp ce le povesteam, fără să vreau, m-am împiedicat. Dar nu am căzut și la un moment dat toată sala să vină să mă ajute. Și zic, și atunci mi-a picat așa fisa, zic, vedeți copii, acum sala este plină, eu m-am împiedicat, toată lumea a vrut să mă ajute. Dar ia gândiți-vă dacă sala era goală, cine mă ridica de jos? Și toți au început, te ridicai singur, așa este, așa și tu, atunci când ai un moment greu trebuie să te ridici singur, nu vine nimeni din jur să zică hai că poate familia este lângă tine, dar de multe ori respingem și ajutorul familiei, pentru că spunem, lasă că tu nu știi cât de greu mi este, tu nu știi ce greu mi e și că vreau să mă retrag. Și dacă n-ai tu dorința aia în tine de a te ridica și de a merge mai departe, nu vine nimeni. Și atunci le-am spus, prima dată te târăști ușor, ajungi la un scaun, pui mâinile, te ridici, după care tragi o gură de aer și încerci să mergi mai departe. Dar este ușor de spus, mai greu de făcut, pentru că, într-adevăr, în astfel de momente, numai tu știi cum îți găsești acea putere să te ridici să mergi mai departe. Și este greu, pentru că am trecut prin astfel de momente. Eram atât de hotărâtă, încât nu știu ce m-ar mai fi întors înapoi, dar am avut o discuție cu mama. Mama era cea care... Și a zis așa... Care te motiva? Da. La orice concurs mergeam, o sunam. Când plecam la concurs, când mă întorceam cumva, dacă nu aveam telefonul, ei nu mă simțeam bine. Și mi-a zis așa, mama, uite, eu dacă vrei, mâine vin și te iau acasă și vedem ce facem. Și când a venit mama la mine, am stat de vorbă, am povestit, culmea că n-am povestit de gimnastică sau de ce vreau să mă retrag. Dacă mă credeți, am povestit de vecinii de la bloc. Eu aveam o problemă, tot timpul vreau să știu ce fac vecinii de la bloc, ce mai face X, Y, adică cumva, trăind acolo atâția ani lângă ei, mi-era dor să aud despre fiecare ce face. Erai avidă de atmosfera exact, acasă. de acolo, copilăria. Și când mama a trebuit să plece, n-am mai zis nimic, că plecă, ca și cum nimic s-ar fi întâmplat. M-a întrebat odată doamna Mariana, nu știu ce face mama dacă vine de la tine, când pleacă de la tine, total. Ești alt om. Da, pentru că povestim altceva, nu trebuie neapărat să povestim doar de gimnastică, povestim lucruri care n-au legătură cu sportul, cu gimnastica, sau că mă mai vait, că mă doare, dar asta e cel mai important atunci când ești în dificultate și nu știi ce să faci, tu trebuie să fii singurul care trage de tine și mergi mai departe, pentru că nimeni nu vine. De multe ori poate alții se bucură pentru eșecul tău. Așa că dacă tu nu încerci să te ridici, să mergi mai departe, nu vine nimeni. Realizez că mama era cel mai bun psiholog al tău. Altul nici n-aveai pe vremea aceea. Am realizat acest lucru și inclusiv domnii antrenori și-au dat seama că mama era pentru mine un suport moral foarte bun și așa un om pe care te puteai baza și știa că atunci când părinții mei vin la mine nu fac decât bine. Și eram norocoasă pentru că toate plecările de la Deva erau în București și atunci de câte ori pleca, mama venea la mine, părinții mei veneau împreună la mine și cât stăteam împreună, 10-15 minute, nu stăteam mult, era suficient când să dea o gură de oxigen să merg mai departe.
Cât petreceai cel mai mult cu familia? De sărbători, bănuiesc, nu? De sărbători doar 3 zile pe an, atât. Ale erau... Adică 2 zile de Crăciun și una de Paște? Nu. 3 zile în total. O singură dată nu erau de sărbători, pentru că nu mergeam de sărbători acasă, pentru că noi aveam competiții, nu puteam nici de Revelion, pentru că în ianuarie, de multe ori aveam, în ianuarie-februarie eram în competiții, nu, erau 3 zile pe an înainte de sărbători, după care noi intram în cantonament, intram în pregătire, pentru că aveam concursuri importante. De multe ori aveam concurs inclusiv la începutul lui ianuarie și atunci nu aveam cum să mergem acasă, mai ales după o pauză de 3 zile ne reveneam destul de greu, știu că este imposibil, dar așa este, mai ales în gimnastică, poate în alte sporturi rezvivim mai ușor, dar în gimnastică nu. Și atunci nu erau de sărbători, erau înainte. Dar, cum să zic eu, gimnastica e un sport care începe repede, se termină la fel de repede. Și trebuie să strângi din dinți atunci când poți și să reușești să obții cele mai bune rezultate într-un timp foarte scurt. Pentru că la gimnastică nu poți să stai până la 100 de ani, organismul nu rezistă și atunci când ai ocazia, strânge un pic din dinți și mergi mai departe. Pentru că tot tu o să fii cea care te bucuri de momentele frumoase atunci când te retragi din gimnastică. Da, însă atunci nu aveai maturitatea de astăzi, nu știai ce va urma, nu știai cât de sus vei putea urca. Așa este. Și, probabil cu fiecare pas în cariera ta, te-ai mai și maturizat, ai început să vezi și din altă perspectivă gimnastica. Da, așa este, cumva gimnastica te maturizează un pic mai repede decât... și eu am fost destul de matură și conștientă, pentru că eu când am plecat la Deva, eu asta îmi doream de fapt, când am să merg, suna foarte bine, lotul olimpic de la Deva. Asta era visul meu, să ajung acolo. Și de aceea poate am avut această maturitate și am tras de mine cât am putut, pentru că îmi doream să ajung cineva. De multe ori o vedeam pe Lavinia Miloșovici, știu că am văzut-o în 92 la Barcelona la televizor și spuneam, dar eu de ce nu sunt acolo, că și eu pot să fac elementul X, dar și eu de ce nu sunt acolo, că și eu fac la sol dublu întins sau așa, adică... Ți-a fost idol Lavinia Miloșovici? Da, am iubit-o foarte mult, da. Lavinia a fost pentru mine ca o mamă, iar când am ajuns la Deva m-a învățat foarte multe lucruri și a fost un lider de echipă de la care ai avut ce să înveți, cum să strângi din dinți, cum să mergi și să lucrezi pe durere, cum să nu te plângi. Pentru că la ea nu exista. Nu se poate, mă doare, nu. Te strângeai din dinți și mergeai mai departe. Superb. Antrenorii îți ofereau acea motivare, te ajutau să depășești momentele critice, pentru că mama nu era tot timpul lângă tine și nici nu aveai accesul la telefon ca să poți să o suni, cum avem azi telefoane. Mama, uite, mă doare, sau mama, uite, nu mai pot, sau... Da, ne ajutau, dar de multe ori nu aveam curajul să ne descărcăm, să spunem tot ce avem pe suflet la antrenor. Până la urmă, tot noi, colegele între noi, eram cele care ne sfătuiam, vorbeam și... Iar generația mea a fost o generație foarte unită. Față de ce am mai văzut acum, n-am fost niciodată una hăis, una cea, una încolo, una încoace. Și nici nu v-ați păruit, nu? Nu, Doamne, nu, niciodată. Am fost o generație foarte, foarte unită și cred că asta m-a ajutat cel mai mult, poate mai mult decât antrenorii. Și așa cum ai spus, la părinți nu ne puteam plânge întotdeauna și colegele. Deci Lavinia, Maria, Andreea, am avut colege pe care nu sunt cunoscute, cum ar fi Ionela Loaie sau și Claudia Presecanu, știe toată lumea, Andreea Isărescu. Adică am fost o generație în care am știut ce vrem și ce să facem. Adică Asta lipsește acum la această generație, nu sunt unite, să le vezi mai unite, să tragă mai mult pentru echipă, cumva sunt, sau poate greșesc eu, nu știu, eu zic din ce văd eu din afară, sunt un pic individualiste. Ar trebui un pic să tragă pe echipă, iar după aia, dacă ai rezultate pe echipă, echipa te ajută și pentru individual și pentru finale. Dar echipa este cea care îți dă aripi. Deci asta poate ar fi un aspect de schimbat în actuala gimnastică. E vorba de... Poate nu-mi dau eu seama pentru că sunt în afară și eu n-am stat cu ele să le văd. Dar eu ce văd din afară și ce văd la televizor, pe Facebook, pentru că acolo mai vezi ce se întâmplă, această generație chiar nu le-am văzut niciodată în realitate, să spun așa, pe viu, să merg să le văd la verificări sau în competiții. Dar eu spun din ce am văzut din afară. Adică sunt lucruri mărunte care se pot schimba, adică nu trebuie să faci nu știu ce minuni ca să poți să fii o echipă mai unită și să tragi mai mult pentru echipă, nu să fii mai individualist.
De-a lungul acestei emisiuni n-am putut să-mi iau ochii de la mâinile Simonei, pentru că se văd mâini de om muncit și un sportiv de performanță, îți dai seama, de performanță și după mâini, nu numai din povești, din istorisiri. Este de admirat, sincer. Nu știu dacă ți-a mai zis cineva treaba asta. Nu, da, am muncit foarte mult. Nu-mi pare rău că am muncit, pentru că sunt ceea ce sunt astăzi datorită gimnasticii și încerc și eu să dau înapoi prin ceea ce fac, unde sunt invitată sau prin cum sunt implicată în sport. Nu știu cât reușesc să dau înapoi din ceea ce am învățat în gimnastică, dar încerc cât mai mult să dacă pe unde merg și pe unde vorbesc, dacă două persoane învață ceva și îmi spun, uite, datorită ție am reușit să fac lucrul ăsta sau așa, parcă mă motivează să merg mai departe și cumva îmi dă o bucurie că prin ceea ce fac eu dau, nu neapărat, poate speranță celor din jurul meu. Vă și distrați în cantonamente? Ați avut și momente de care ți-aduce aminte? Da, sunt multe momente în care... Că muncă, știi cum e, dar la un moment dat, trebuie să mai ai și niște scăpări, că fugi, așa nu știu, este. Din hotel și te duci până... Nu, n-am fugit niciodată, asta n-am făcut niciodată. Ai fost cu minți. Da, eu am fost foarte, foarte cu minte, n-am ce să povestesc că am fugit din cantonament sau că am mâncat pe celelalte? Ascuns. Sau că am mâncat pe ascuns. Da, pentru că nu... n-am avut nici probleme de greutate, adică eu dacă mă duceam în oraș și îmi cumpăram ceva, totul era la vedere, nu trebuia să țin ascunsă mâncarea sau alte dulciuri, nu aveam probleme și mi-amintesc că da, poate uite, dacă știam că ies în oraș, nu mâncam masa de la prânz, da? Pentru că nu puteam să mănânc și masa de la prânz și în oraș. Și atunci preferam să mănânc mai mult dulce în oraș și nu mâncam masa de la prânz. Adică aveam această maturitate în care să nu mănânc și la masă și în oraș și cumva... Nu știu dacă așa am fost eu din totdeauna sau gimnastica m-a maturizat, dar am știut de la început ce vreau și cred că asta m-a ajutat. Și am avut și momente în care ne-am distrat, dar nu neapărat legat de mâncare sau de plecat din cantonament. Chestii amuzante la concursuri, chestii amuzante prin aeroport, pentru că ne-am petrecut foarte mult timp în aeroport, escale de câte 5-6 ore și așa mai departe. Adică multe astfel de lucruri, dar sunt amuzante când le amintim noi, mai greu de povesti și să-i faci și pe cei din jurul tău să se distreze pe ceea ce ai făcut tu în cantonament. Ne întoarcem acum în 2000 la Jocurile Olimpice. Cum a fost pentru tine momentul în care Andrei Răducanu a fost retrasă medalia? A fost greu pentru toată lumea și pentru întreaga echipă. Delegație. Dar cel mai mult Andrei a avut de suferit, pentru că ea a fost persoana în care i s-a luat medalia. Dar, din păcate, sunt niște reguli pe care trebuie să le respecti și nu ai ce să faci. Dreptatea, cum spunea și Andreea, își dorește să se facă dreptate, mai are o speranță, cine știe, dar pentru noi și pentru noi ca echipă, pentru că atunci când s-a întâmplat, mi-amintesc că a trebuit să mergem la acel proces, am plecat toate trei. Noi nu am avut voie să intrăm la proces, eu și Maria, noi nu aveam ce căuta acolo pentru că noi nu aveam treabă cu ceea ce i s-a întâmplat și atunci doar Andrei a intrat împreună cu antrenorii și atât. Noi am stat afară. Chiar la Sydney? Chiar la Sydney, da, trebuie să... Nu știu ce s-a întâmplat acolo. Da, un fel de anchetă legat de ce s-a întâmplat. Noi n-am avut voie și nici după nu știm ce s-a întâmplat acolo, nu ne-a spus nimeni cine ce. Cred că n-a fost voie să se discute despre ce s-a întâmplat acolo. Cel mai greu pentru ea a fost, pentru că cumva echipa a suferit până la un punct, antrenorii, dar mai departe suferința ea a fost cea care a dus-o. Aveai superstiții înainte de concursuri? Da, să intru cu dreptul, n-aveam așa, să iau costumul care îmi purta noroc, aveam asta cu costumul, să-l port pe același, nu prea aveam multe costume. Costumul? Aveam 2 costume. Nu știu, federația sau cine ne-a cumpărat costumele, de obicei federația ne cumpăra aceste costume sau ne mai cumpăram și noi, pentru că pe vremea noastră ne cumpăram de la costume, de la multe lucruri, dar în competițiile mari, Jocuri Olimpice sau Campionate Mondiale, aveam costumul nostru de acela cu tricolor pe care îl știe toată lumea. Aveam 2 costume și le schimbam când unul celălalt, dar dacă știam că cu ăla am luat medalie, luam pe acela. Și mai aveam o cruciuliță la umăr care o purtam tot timpul,
nu știu cine știe, mai făceam de multe ori așa, mai aveam Numai tu sau toate tic. purtați acea cruciuliță? Aproape toate purtam acea cruciuliță, nu lipseam. Cruciuliță oferită de cine? Noi singure ne-am cumpărat-o, da. De la o mănăstire, de la o biserică? Da, Unde de la o v-ați mănăstire. luat-o, da? Mergeam de fiecare dată la Prislop, aproape de fiecare dată când ne întorceam de la... Când mergeam cu mașina, că noi tot timpul făceam aceste drumuri de la București la Deva cu mașina, nu era dată să nu ne oprim la Prislop. Și de acolo ne cumpăram de toate. Și câte amintiri mai ai legate de gimnastică? Da, are o carieră fabuloasă în spate, niște amintiri. Știi cum mi-ai povestit acum, eu tot timpul mi le-am imaginat. Îmi dau seama în câte greutăți ai trecut, dar și câte momente unice ai trăit și singură și alături de echipă și de antrenori. Da, sunt momente care rămân cumva în amintirea noastră, momente și frumoase și urâte, pentru că nu toate sunt numai roz, dar cumva aceste lucruri te fac mai puternic, pe mine m-a făcut mai puternică și faptul că astăzi încerc să povestesc și să aduc la cunoștință și oamenilor prin ceea ce am trecut și ce am făcut, sau avem copii, o grămadă de copii care mă întreabă foarte multe lucruri, deci cel mai ușor este să le vorbești copiilor, pun atâtea întrebări copiii, foarte multe, cred că nici nu există timp să le răspunzi la toate întrebările și mă bucur atunci când fac fericit un copil. Antrenorii erau duri cu voi? Fie că vorbim de antrenorii clubului, fie că vorbim de antrenorii de națională. Dacă depinde ce înțelegem prin duritate, dar există acea duritate în antrenament în care antrenorul ridică vocea. Că bătaia a fost un subiect tabu în gimnastică. Da, depinde acum cum vrei din ce perspectivă vezi lucrurile. Dar da, există o duritate în antrenamente și antrenorul ridică vocea și trebuie să o ridice de multe ori pentru că ești în sala de gimnastică, antrenorul e departe de tine și în anumite elemente trebuie să fii mai dur când corectezi o anumită parte din element. Dar trebuie să știi când să te oprești. Și acum să facem din nou o trecere. Simona Amânar s-a apucat de gimnastică la 5 ani. La 11 ani, la 9 ani ai debutat la concursuri, iar în competițiile internaționale la 13 ani, în 2000, după Jocurile Olimpice de la Sydney s-a retras, în 2002 s-a căsătorit și deja a adus pe lume primul copil din cei 3. O carieră fabuloasă în spate. Te încurajez în continuare în cariera de public speaker pentru că ai multe povești, ești un model pentru generațiile astea și trebuie să te valorificăm și mai mult decât am făcut-o până acum. Da, mulțumesc mult. Ceea ce îmi doresc eu este în primul rând să fiu sănătoasă, pentru că asta îmi doresc și ceea ce pot să fac eu, mă voi implica întotdeauna în sport și tot ce pot să fac și ceea ce depinde de mine voi face întotdeauna, indiferent cât de greu mi este. Familia pentru mine este foarte importantă, să pot să-mi susțin copiii și să meargă pe un drum frumos, așa cum am făcut și eu. Și în rest, tuturor celor care iubesc sportul și nu numai sportul, în general, când iubesc o meserie, să o facă cu drag și să aleagă doar ceea ce le place. Știu că de multe ori este greu, că atunci când urești ceea ce faci, este greu să te detașezi și să mergi mai departe și să încercăm să alegem și să facem ceea ce ne place. Chiar dacă de multe ori este greu, o faci cu ușurință. Drumul către medalii, podcastul cu și despre legendele sportului românesc a ajuns astăzi la final. Aud foarte multe aplauze acolo în spate. Toate sunt pentru Simona Amânar, căreia îți mulțumesc pentru faptul că ai venit astăzi la noi în studio, pentru tot ce ai făcut pentru România, pentru gimnastica românească și te încurajez în continuare mai departe să mergi către drumul de public speaker. Ești fabuloasă. Ai o familie foarte frumoasă. Iată, aș spune că este o caracteristică pentru sportivii noștri de mare performanță. Toți sunt familiști, toți au rămas în continuare, iubești același bărbat de când te-ai lăsat de sport. Este mare lucru, mai ales în vremurile noastre, timpurile pe care le trăim. Te admir. Mulțumesc din suflet, mulțumesc pentru invitație. Mă bucur că am bucurat publicul cu acest podcast și nu pot să spun decât tuturor mult succes la Jocurile Olimpice și să venim acasă cu fruntea sus. Doamne ajută, îți mulțumesc pentru acest mesaj. Cu siguranță va fi văzut, auzit de întreaga delegație care anul acesta participă la Jocurile Olimpice.
Ne așteaptă Parisul, e adevărat, avem emoții, îi susținem. Vă mulțumesc că ne-ați urmărit până la final. Vă reamintesc că joi seara de la ora 8 revenim cu o nouă ediție a podcastului Drumul către medalii. Mi-a lipsit Gabriel Toncean, vicepreședintele Agenției Naționale pentru Sport, care și-a dorit foarte tare să participe astăzi în emisiune ca să te descoase și el puțin, dar este greu și cu evenimentele care se întâmplă în Agenția Națională pentru Sport. Mulțumesc, Simona! Ne revedem săptămâna viitoare. Toate cele bune!